Bine! Dă-mi-l mai repede, hai! Baftă! Elvira! Spune! Nu pot să vorbesc când cineva citește. Nici eu nu pot să citesc când cineva vorbește. Și dacă n-ai treabă, Lia, te rog foarte mult să te duci la tine în cameră, pentru că eu am. Pentru munca pe tractor, folosiți Cristian Dihor. Ce-a făcut asta? Asta! Nu e asta, ci e operă de artă. Și-a făcut-o englezul meu. Aristide englez? E student la engleză. Vântule, în drumul tău, oprește zborul lângă casa mea. Pământului să-i spui că voi veni, părinții mei, să aștepte, vântule, în drumul tău. Alintă bogăția câmpului, născută din puterea omului, din setea lui de viață. Nu, nu-mi place. Și tu, Silvia, mai curat, mai cu viață, da? Hai, reluăm. Un, doi... Și nu uita că eu visez și aștept venirea ta, ca să-mi aduci vești de acasă, de la izvorul ce-mi știe totdeauna dorul și... Ei, liniște, liniște! Terminați odată! Și... Nu pot să învăț! Cine strigă acolo? Tocilarele noastre. Încă o dată, fetelor, și... Și nu uita că eu visez și aștept venirea ta, ca să-mi aduci vești de acasă. Stop, stop, fetelor, nu-mi place cum a ieșit. Silvia, mai repetăm. Știu, de la acum nu mai pot să rămân. Vă rog să mă scuzați. Poate altă dată. Ce-i cu ea? Unde pleci așa? Îmi spuneți și mie când stabiliți repetiția, da? Buletinul, vă rog. Vântule, în drumul tău, oprește zborul lângă casa mea. Pământului să-i spui că voi veni, părinții mei să aștepte. Vântule, în drumul tău, setea lui de viață. Și nu uita că eu visez și aștept venirea ta, ca să-mi aduci vești de acasă, de la izvorul ce-mi știe totdeauna dorul. Și nu uita că eu visez și aștept venirea ta, ca să-mi aduci vești de acasă, din puterea omului, din seta lui de viață. Și nu uita că eu visez și aștept venirea ta, ca să-mi aduci vești de acasă, de la
Da, da. Nu, nu, tovarășul Mateianu nu este aici. Bine, am să-i transmit. Bună ziua. N-aș fi crezut că tovarășul Mateianu e din provincie. A, tovarășul Mateianu e un fin. Al dumitale? Poftim? A, nu. A, știți cum e de fapt. Bunica mea, din partea mamei, l-a botezat pe tovarășul Mateianu când era el mic. Mic, mic? Da, mic, mic. De fapt, dacă tot ai terminat agronomia, de ce să stai în capitală? Știți de ce? Eu sunt o fire mai poetică, așa. De ce n-ai dat la litere? Până la litere să rezești pe un loc, cum să dau. Și vă rog, ce mi-am zis? Că și agricultura are nevoie de oameni de concepție, nu? Da, da. Ce înseamnă agricultura modernă? Agricultura modernă înseamnă cât mai puțini oameni pe câmp și cât mai multe mașini. Da. Nu? Dumneavoastră, de exemplu. Tovarășe, eu sunt funcționară, nu ingineră. Știți? De fapt, știți de ce am vrut eu să rămân aici? Așa că mi-a zis un operator de la televiziune că sunt telegenică. Telegenică e să văd? Da, da, ce? Uitați. Aia așa zice el. Că sunt telegenică și că am și voce. Ai emoții? Cam am. Cu buletinul sau cu examenul? Acum am cu examenul. Nu fac eu probleme cu tine, doar ești printre primii în grupă. Știam, dar n-am putut să răspund, nu știu cum să vă spun. Ce-ai făcut? Poate că totuși ai spune făcut ce bine ai ceva, făcut. Ce naiba. N-am făcut nimic, n-am știut să răspund. Nu se poate. Uite, Elvira, ce ai făcut? Am picat, sunt convinsă că am picat. Cum să fiți, domne, ce-a făcut? Nu, am spus bine. Ei, am luat nu. Haide-mă, de ce m-am că te strigă. Popescu Silvia. Te strigă pe tine, nu ești. Popescu Silvia, eu sunt sigur că Popescu Silvia. Ce? Alo, alo, hei, unde zbori aripioară? La mătă frumos, bine. Te-ai făcut student, ai? Da, e așa, că să-ți gâcesc aici, ia uzi. Au! Fugi, mă, de aici, mă. Ți-am zis că-ți gâcesc frumosule, ia te uit aici, hă? Baftă, baftă, uite. Și ce vrei să vă gâcesc frumoaselor? Ei, na, de una, de alta. Unde o să ne ducem? Pe repartiție. Aha. Și în ce vreți voi să vă gâcesc? Ce știi mai bine? În palmă. În ghiuac, în cărți, în ce? Palmă. În palmă. Da, da, palmă, și mie. Mie, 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 la mie. Mie, palmă, mie. Da, mie, mie. Mie. Spune la drum de seară. Întâlnire, la drum de seară. Dar tu te măriți, frumoasă. Eu vă nu-mi tacinea, eu te uită. Hai că sunteți. Palma e clară. Neserioasă. O să ai un bărbat mare, iute. Vezi? Ia stai, stai un pic. Stai. Dacă știi așa și spui adevărul și ghicești tot, ia din cotru iau eu acu de curând, a? Noi suntem aici acum. Dar păi ce, eu sunt de la Onete. Dă-mi un cocoș negru. Îți spun localitatea unde te duci. Strada, nu, apartamentul, tot fetelor. Hai că ne-am lămurit. De unde vă duceți? Stați așa, fetelor. Bună ziua. Uite ce cald. Ah, cântăreața noastră. Să știți că e aici, aveți nouă? Da. Vai, ce bine pare. Bună ziua. Ia loc, te rog. Vă mulțumesc. E? Unde am fost repartizați? Nu știu. Dacă ai ști cât m-am îndatorat ca să fii mai aproape. Te aruncase tocmai la drogă. Da. Dar mă rog, bine că s-a aranjat așa. Dar și eu am terminat cu o notă destul de bună, să știți. Asta e foarte bine. Ce condiții ar trebui îndeplinite acum ca să pot rămâne aici? Eu și buletin de București. Și dacă l-am, garantați? Promit. Se rezolvă, se rezolvă, se rezolvă. Cum? Se rezolvă dacă am buletin de București. Simplu. A, vorba e, cum fac eu rost de buletin de București? Dai un telefon la mămica, descoperă o rudă la miliție și gata. Auzi? Tu nu te simți bine azi, ce ai? Auzi? Ce-ai fi căutat tu la agronomie? Nu știu. Vezi că bate cineva. Intră! Intră! Salut, mâna. Salut! Nu credeam că te găsesc acasă. La ora asta.
Ha. Scuzați. Hai, nu te mai scuza, stai. Mă scuzați. Hai. Aristid? Da? Tu nu știi cum se face rost de un buletin? Medical sau meteorologic? De București. Prin adopțiune, prin naștere, prin căsătorie se poate? Cum, cum? Prin căsătorie. Aristid! Aristid, te însori! De când voiam să spun? Nu cu mine! Cu mine după aia! Cu Silvia! Eu vreau cu tine. Aristid, nu înțelegi că are nevoie de buletin? Un buletin de București. Al meu e de Tulcea. Dacă vă trebuie un buletin de Tulcea... Am uitat că ești din provincie. Auzi? Eu am un pic de treabă. Și la 6 ne vedem la cofetărie în colț, bine? La 5. La 6. Bine. Pa. Bye, bye! Nu fi amărâtă, Silvia. Găsim noi un soț. De unde bani? De unde soț? De soț îți face rost o verișoară de amant. Și bani? De acasă. Și ce scriu? Trimiteți urgent bani. Stop. Ca să-mi cumpăr un soț. Stop. Ei, și tu acum... dai un telefon și spui să-ți trimite telegrafic bani. Că cere Mateianu. Asta nu se poate controla, nu se discută chestii de-astea prin telefon. Și cam cât crezi tu că ar costa un soț? Eu știu. Vreo 5.000? Nu cred. Oricât ar fi de nasol, un bărbat e tot un bărbat. Dar nu dă mai mult de 10.000, bine? Gata. 10.000? Un bărbat, 10.000. Să rămână! Mămico! E regulă, nu, e totul în regulă, numai că... Da, am fost la Mateianu, dar... E în regulă, numai că trebuie să... trimiți un plic. Mă, Mico, te rog să nu leșim. 10.000. Da. Nu, nu poți să vii tu să-i dai... Eu știu că tu ești foarte delicată, dar nu se poate, pentru că totul trebuie făcut foarte discret, știi? Da? Telegrafic. Fulger. La cămin, sigur, da. Pupă-l și pe tăticu. Vă pup, sărmână! Angel? Cine-l caută? Pentru buletin. Cum vă permiteți? Eu sunt un serios. Stați așa că... Vă duc la miliție. Sunt nepoata Coane Sănica, nu... Păi de ce nu spuneți așa? Poftiți în casă. Hai! Luați loc. Cald. O vișinată ceva? Nu, mulțumesc. Eu, dragă domnișoară, am relații și la policlinică. Fac Wasserman în 2 zile. Asta e bine. Și în afară de asta, eu mai ofer ceva. Origine socială sănătoasă. Și un post bun la paza contractuală. Da. Pe mine originea socială nu mă interesează, pentru că în 2 zile divorțez. Îmi convine. Așa. Eu în surat nu fac 2 parale. Da. Banii. Poate ne spuneți cât ne costă, cât... Păi cu originea socială cu tot, 25.000. N-avem. 10.000. Nu. Totuși, 10.000 e... Dacă n-aveți... Călătorie spune încenat. Hai, Elvira. Hai. 25.000. E revoltător. Pe ăsta îl reclam la miliție, să știi. Eu îl reclam la miliție. Da. Extraordinar, asta crede că eu fur. Auzi? Da. Și ce declari la miliție? Eu, subsemnata. Da. Declar că individul nu-i excloc. Da. Eu ofer 10.000 de lei pentru o căsătorie fictivă. Am și eu nevoie de un buletin. Și el îmi cere 25.000.
Păi asta e curată speculă, onorată miliție, eu ca cetățeană cinstită a Republicii, tăcâie, tăcă și semnez. Nu semnez. Tot nu înțeleg cum îi rabdă pământul pe ticăloși ăștia și trântori ăștia, că sunt niște trântori și niște ticăloși. Îmi place blocul profesorului. Presim că ăsta e omul nostru. Ai notat bine ales la școli? N-a dat. Mi-o frământă și mi-o un pic. Care dintre ei o fi profesor? Ce băieți, drăguț! Uh-huh. Dar profesorul care a fost? Și ce bine făcut sunt! Eu după căsătorie n-aș mai divorț. Nu să fiți așa numai. Antrenamentul e antrenament. Dacă aș fi în locul tău. Toată lumea să vină la ora fixată și odihnită, înțeles? Că asta e viața sportivă? Hai. Ce randament să dați? Uite-te la tine, Costele, ia uite ce cearcă ne ai. Cu mine nu-ți merge, să știi. Bag de seamă. Eu îți dau una de te trăznesc. Și acum bună să fie clar. Toată lumea intre la lucru. Îl căutăm pe tovarășul Paraschiv. Hap, hap, bicepsul. Hai, în afară. Bicepsul, așa mai adânc ușor. Dragă, e un timpul la antrenamentelor, lecții particulare, nu am de gând să dau, să fie clar. Nu, înțelegi? Noi am venit pentru buletin. Tovărășe, uite ce, eu sunt profesorul Paraschiv, nu un bijnițar care se ocupă cu... Ne-a trimis Pana Sândica. Pana Sândica? Da. Păi de ce nu spuneți așa, fetele? Mai ce avem de discutat. Da. Și care, ia spune, care e prințesa de București? Ia cum arată. Ia, Stefan, și vrei să fii mireasa de București, e? Da, vreau. Păi atunci lasă să văd cum arăți dacă meriți. Pare a fi o femeie supusă. Ia, Stefan, hai să dai pași. O să știi că îmi place, auzi? Da? Da. E, da, să știi că trebuie să așteptăm vreo două ori. De ce? Păi trebuie să așteptăm până iese asta, sentința. Sentința? Da, sentința ta. Ce sentință? Sentința de divorț. Din păcate, noi nu putem aștepta. Poate aveți o adresă, poate ne trimiteți undeva. Zone, spuneți unde să întrebăm și întrebăm. Hai că fac ceva pentru voi, să știți. Știi că noi ne ajutăm foarte bine între noi. Ai ceva să spui? Da. Unde mergeți? La Bucurobor, vă rog. Am înțeles. $42 în cap. Nu oprim. Băi, Julie, ne aștepți aici. Hai. Crezi că nouă ne iese pacienți? De data asta sunt sigură. Lume, lume! Intrați să vedeți numere senzaționale! Acum este această curea. A mea. Să vă păziți pantalonii cu atenție. Îi mai lipsește cuiva ceva? Un buletin. Buletin de identitate. Silvia Popescu. Cine este? Eu sunt. Poftiți. Dar să știți că nu e bun. De ce? E de provincie. Poftiți. A trimis tovarășul Paraschiv. Profesorul Paraschiv. Aha, așteptați aici. Bravo,
Tovarășe Bobi, am nevoie de un buletin de București. Bineînțeles, contra unei sume de bani. Căsătorie de formă. Da, și între căsătorie și divorț. Între ce? Păi între căsătorie și divorț. Nimic? Păi asta nu se poate. Eu ofer un buletin de București și ce, asta e puțin? Și eu vă ofer bani. Asta e puțin? Păi cum, eu dau impresia că pot fi un bărbat care poate fi cumpărat cu bani? Dați. Dracu, nu mai găsești unul cu care să faci o afacere cinstit. 10.000 e așa de puțin pentru un buletin? Dacă n-ai fi arătat așa sexy, poate insista mai puțin și pentru perioada între. 10.000 ai spus? Da, 10.000 am spus. Chiar e o căsătorie de formă? Da, de formă. Serios? Și care e candidata? Silvia, ia. Da. De ce? Sunteți invitatele mele. Unde? La un Pepsi. Și-o mai vedea. Cu Wasserman-ul cum stăm? Stăm bine. Adică negativ. Dar în ce-ți folosești? Uitasem că mi-i sor buletinul. Vorbă multă sărăcie omului, să fim practici. Spune, adică? Un mic conto. Pentru ce? Dacă te răzgândești, eu investesc timp. Coadă la micro, la Wasserman, actul prenupțial. Cât? Cât e legal. 10%, nu? Lasă-ne buletinul. Fără buletin nu pot să circul. Vă las chitanța și număr mașini. Totuși vreau să văd buletinul. Vreau să știu cum o să mă numesc, nu? Dacă e un nume ridicol, Turturică sau Alifie sau... Da, e în regulă. Bine, meseria. Dă-mi înapoi buletinul. Petrescu? Inginer agronom. Dacă tu ești inginer agronom, eu sunt medic veterinar. Asta când ne potrivim la meserie. Ha, ha. Ha, ha, hai haz. Ce să... Fac chitanță? Faci? Da, corect. Ne vedem la primărie, fetelor. Gigi, pasă mai sus. Așa. Hai, băieții, alergare. Bine. Ce faci, domnule? De ce ai întârziat? Echiparea, hai. Nu, gata. Acum încercăm altă schemă. Toată lumea trage din 9 metri fără feritură. Ați înțeles? Bă, e șucării rău, neapetric. Au venit ăia de la federație și au vrut să te vadă. Las că am vorbit eu. Dai, dă-mi poartele. Hai, repede. Hai, hai, odată. Nu ține minte. Uite, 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 aici, aici. Asta e sur, că ce mai rapide. Hai, mă, odată. Minge la Radu. Hai, hai. Asta e. De ce vrei să te schimbi mai devreme? Că-mi fac analizele. Ce, te doare ceva? Da. Mă însor. Ce-i nebunit? Nu, că e din interes. Cum ești, chiar te însori? Da, m-am lipsit de la mata. Intră, intră! Ia să mă leg așa cum se poartă! Cum stă? Mamă, Silviu, unde m-ai făcut? Mamă, Elvira! A, mulțumesc mult! Pune acolo! Uite, uite ce am adus! Un ruș! Îți place? Dar ne-am închis? Dracu, stă la prima vedere? Ca în film. E doctor? Veterinar. Ce bine arăți. Și părul. Are fermă experimentală în Elveția. Te invidiez. Și o crescătorie de vaci în Olanda. Mașina are? Mașina are Belmondo. A ce oră, măsor? Silvia, hai mă, Silvia, Silvia. Stai puțin. Foarte bine. Nu merg până la 5 și răsuflea dânc. Ai înțeles?
Babaci, cum au venit? Păi nu știu, ar fi venit să mă vadă. Ce facem acum? Nu știu. Pe scara de serviciu. Voi nu m-ați văzut, nu știți unde sunt. Clar, hai, hai, pa. Hai! Încet, Costache. Respira adânc. Bună ziua! Bună ziua! Pe inginera Silvia Popescu, unde o găsim? A, nu știu, a plecat în provincie. Să se prezinte la post. Nu știu. Unde? Nu, noi nu știm. Cum a plecat în provincie? Păi cum a plecat în provincie? Ia stai, dragă, să... Ia stai aici, unde te duci acum? Stai cu mine. Păi să... Stai să vedem ce facem. Păi ce facem? Ce facem? Hai înapoi la Călăraș, poate vine acasă, poate... Cum, dragă, să plece fără să ne lase vorbă? Păi... Dacă ăla n-a făcut nimic, eu îl reclam la miliție, să știi, să-mi dea bani înapoi. Care bani? 10.000 de lei! 2 ani jumate, încercare de mituire. S-o spui așa de simplu! Mă știi tu pe mine, complex? Astea. Adică dacă suntem din provincie, urcă-te, dragul de asta, că vă scoți din sărite. La gara, că pierdem trenul, ia uite la el. E, hai că trebuie să mai vizăm și biletele. Unde se vizează, la informații sau la casa de bilete? Nu știu, domnule. Cum nu știi, domnule, cum nu știi? Ia-l, dragă, că nu știe. De ce nu știi, domnule, de ce nu știi? De ce nu știe? Păi de ce nu știe? Păi de ce nu știe, mototolule? Păi dacă nu știu? Păi dacă e șofer de taxi, trebuie să știi, că de-aia e șofer de taxi, ca să știi. Hai, și dă drumul mai în viteză, ce merge așa ca după mormântare. Aolo, ce m-am încins. Vedeți de altul că eu am treabă. Unde s-o fi dus, dragă, derbedeul ăsta? Păi de unde vrei să știu eu? Da, când ai știu ceva. Mai bine închide aparatul ăsta, că ne taxează de pomană. Nu se poate, e un delict. Mă vezi tu pe mine ce e delict? Ce faci? Închide-o, dar ce crezi că așa merge? Și ai cu mine, după el să căutăm. Graba ta. Hai, dragul, hai! Ce-i cu tine, ți-e greu? S-a mai spus odată. Numeri 5 trepte și răsufli. Cetățeană Silvia Popescu, de bună voie și nesilită de nimeni, e în căsătorie pe cetățeanul Radu Petrescu? Arătă-ți banii? Da. Cetățene Radu Petrescu, de bună voie și nesilit de nimeni, ei în căsătorie pe cetățeana Silvia Popescu? Da. Constat că au fost îndeplinite condițiile cerute de lege pentru încheierea căsătoriei și vă fac cunoscut următoarele. Ce de lume? Mă scuzați. Mă iertați. Pardon. Soții hotărăsc de comun acord în tot ce privește căsătoria. În urma consimțământului dumneavoastră liber exprimat, vă declar căsătoriți. Mm-hmm. Poftim? Uite-l! Stai, stai, stai! Ce dragă, ce vrei? Las că văd că se însoară acum. Hai, las că găsim noi altă mașină. Hai, las-o. Hei, Silvia! Ce? Mamita! Silvia, ce cauți aici? Mami, ți-e rău? E rău, Lola! Lola, ce ai? Revină-ți, mă. Doar mâna. Îmi pare rău pentru tine. Să-mi faci tu mie una ca asta. Și când m-ați străduit și pe tine, tine, nu s-a crezut. Ce mai eu știu că... Că am făcut... Că am făcut de asta.
spune-i doamna. Doamna este soacră ta, satirule. Alu, unde te duci? Nu vezi că mama e rău? Du-te și adu un pahar cu apă. Nu o să aduc. Descurcă-te, că de-aia ești bărbat. Auzi, ce să le spun dacă mă întreabă ce ești? Șofer de taxi. Cum șofer de taxi? Vrei să-mi leșine din nou? Inventează altceva. Medic veterinar e bine? E bine, medic veterinar, e bine. Ce-i? Dacă era căsătorie de formă, de ce ai adus părinții? Adică cum crezi că eu i-am adus? Habar n-am avut că vin. Adică n-ai știut că acum, la ora asta, vine din călăraș drept aici, ha? Auzi, băițica, știu o chestie. Ha? Pentru că te plătesc, nu trebuie să-ți dau socoteală, clar? Aduc apă, da? Da, rece, apă. Da. E mai bine? Cum e? E mai bine? Fata, mama doare tare. E mai bine, mămica mea. Mămicule, și ce e băiețașul ăsta? Băiețașul e medic veterinar, mămicu. Auzi, Costică? Știu, număr până la 5 și răsuflu adânc. Da, da, cu taxiul cum e? Cu taxiul? Până să primească numirea, muncește, știi? Muncește, că nu e rușine să muncești. Auzi, Costică, muncește. Da, răsuflu adânc. Da. Bine, mamă, dar el n-are și el părinți, n-are și el mămică și tătic ca tine. Ba, da, are, mămică, are. Are? Da. Auzi, Costică, are și unde sunt? În provincie, mămică. Știi cum e cu provincia asta? Of, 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 of. Fata, mami. Ia bea puțin apă. 1, 2, 3. Hai! Liniște! Claxonat interzis, cerul. Nu, nu, nu! Claxonează, las că omul își face datoria. Da, băi! Așa, băi. O să știți că doar să dați amendă. Atențiune! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la Salut, salut, salut! Mulțumesc! Să trăiești, băi, ce investi! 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 Să mamă! Așa, să trăiești! Ușor, așa. Drum bun! Unde mergem? La un restaurant bun, dragă! Bine, strânge, dragă, florile la un pic. Costache aici cu la tine? Da! Brav! Așa, auzi, dar să oprim puțin și pe la universitate. Iartă-mă, n-am știut că or să se complice lucrurile atât de tare. Ușor, că trezești pe tăticu. Gata! S-a făcut, dă-i drumul! Așa! We'll be right back.
și pentru noi. Mai select așa. Bravo, Petrece. Unde îi scos pachet? Așa, fetiță, o șampanie, dragă! Și bere. Ah, Batista. Așa. Asta. Uite, nu, stai acolo. Ah, ce mireasă frumoasă. Să ne trăiască, tinerii! Știi că-i drăgălașă mireasa? Are gropițe. Da, și tatăsu, ce om prezentabil, jos pălăria, da. Taică să o ai bărbațul. Cum? Vai de mine! Ce spui? Cred că e o căsătorie din interes. Ce spui, dragă? Știți, probabil că a terminat fata facultatea. N-a vrut să prezinte la post. Înțelegeți? Și atunci s-a măritat și ea cu cine s-a găsit. Normal, nu? Cum, dragă, să te pretezi tu, fată tânără, la primul venit ca ăsta? Sunt lipsite de caracter. Dragi copii și măi Costică, în aceste momente, sărutați-vă! Nu, dragă, dar nu așa, ca pe vremuri, când ne făceam curte, nu ți-aduce aminte. Așa. Cavar, mamă. Să trăiesc, copii. Și acum, mămica și tăticu, sărută-i. Mila, mama! Mă, foțile, mă! Ce-ai făcut-o, e? Apă minerală, dacă vrei. Bine, mamă, se poate să nu ne scrii și nouă scrisoare, să venim și noi îmbrăcați mai ca lume. Ce faci, Costache? Număr până la 5 și răsuflu adânc. Ia spune, mamă, când v-ați cunoscut? Să tot fie vreo... Din anul 2 de facultate. Ce spuneți? E ceva. Așa. Costache. Da, știu. Număr până la 5 și răsuflu adânc, dar acum n-am timp. Nu asta, dragă. Ce? Pardon, ăsta e cadoul meu. 25.000 la purtător. Cu drag i-am adunat, cu drag îi dau. Îi dăm. Dragă tată și dragă mamă, noi nu avem nevoie. Vă mulțumim din suflet. Mulțumesc. Noi vă mulțumim, dar ați văzut, nu avem nevoie. Sper să nu vă supărați dacă o să dormim la voi noaptea asta. Tu ai casă? N-am. O să iasă scandal. Nenorocești. Ai merita. Ca doi porumbei. Pe mine vreau să mă scuzați, am puțină treabă. Nu se duce. Trebuie să predea mașina. Aha. Deschide, domnule, nu am că sunt eu. E 6? Ce? E 6? A, nu. Dar ce s-a întâmplat? Unde e? A? Unde e? A, e în tură. Auzi, domne, am intrat într-o curcătură. Ce? Hai mai încet. Păi zi.
Cu chestia asta consurătoare. Părinții vor să vadă unde stăm. Unde-i duci? Și să doarmă la noi noaptea asta. Păi, unde-i duci? Aici. Ce-i nebunit? Ce fac cu Olga dacă vrea să doarmă când iese din schimb? O intură, dă. Uite, vreau să mânc acasă. E aproape, mi-e somn. Nu, dragă, ai vrut să știi ce fac noaptea. Rămâi aici. Hai, dar tu înțelegi că mi-e somn. Ai grijă de coana Leonora. Să nu schimbe nimic pe aici. Ai înțeles? Uite ce, mama e din provincie, dar e om civilizat. Copii, n-aveți un ciocan? N-aveți un ciocan? Dați-mi, dragă, un ciocan. Aoleu, ia stai să vedem. Așa, pe aici pun vreun sertar pe undeva, dă-te, dragă, la o parte, orice casă are un ciocan. N-aveți ciocan. Lasă că găsesc eu. Găsesc eu un ciocan. E, casă de burlac, ce vrei. Dom'le, sunteți o familie trăznită. Tu ții bărbaca la piață, mai că caut un ciocan, la 12 noaptea. Taie că tu răsufla dâng din 5 în 5. Mai ai și alte rude? Mai ai și alte nemulțumiri? Ra la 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 la. Să vedeți ce surpriză vă face mama. La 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 la. Mama. Raducu, Silvica, ia veniți. Nu, nu, lăsați că-l iau. L-a dusesem numai pentru ea. Dar cum o să fie și al tău? Eram și noi ca voi. Așa că să-l purta sănătos. Mulțumesc, mamă. Stai, dragă, hai ce te-a ceva de discutat, vino puțin. Ce-i, vino dragă, puțin, ce? Vino puțin. Ce, ești nebună? Vino puțin și stai aici. Ce? Nu trebuia să strici pereți. Știi cât costă o zugrăveală, nu? Bravo, dragă, el îmi mulțumește și tu. Mulțumesc. Ia-te, ia-te. Asta-i casă? Vă curge apa în cap. Bine, lasă asta. Zi mai bine, ce-i pe acasă? Aoleu, era să uit. Ce să uiți, mămicu? Am uitat ceva, dragă, stai! Na! Uite aici! Asta ce-i, mamă? Ce-i asta? Cum ce-i asta? Dacă îmi spuneai că te măriți, îți aduceam și eu cămășile tale de acasă. Hai, trește-mi, bracă! Așa? Uite, am cumpărat și eu ce-am găsit. Unde să le mai pun și pe astea? O cămășuță, ce vrei să fie? Dacă spuneai, nu ți-aduceam eu de acasă, ți-am brodat. E scurtă, mamă, cum vrei să mă îmbrac cu ea? E scurtă, cum să fie scurtă? Vezi de treabă, ia stai să-ți arăt eu. Nici n-a.
rog, stinge lumina. Nu te culci, doamnă? Unde să mă culc, domnule? În pat, unde să culcă lumea când se culcă, pat, nu? Iauzi. Știi ceva? Povestea asta nu e prevăzută în contract. Auzi, vreau să spun că nu mă interesează deloc chestia aia la care te gândești nici tu. Nici nu mă interesează nimic. Păi, ce se te interesează? Sigur că nu mă interesează nimic. Am vrut să fiu și eu deștept odată în viață. Ai vrut să fiu. Am fost deștept până dincolo. Ai. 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 Păi, ai. Sunt eu, mămica. Am văzut lumină și am intrat. M-a trimis tăticul să aduc puțină apă minerală. Așa. Opriți aici, da, opriți aici, bine. Dar înțelege că mi-e somn și că vreau la mine acasă, dar am o casă, nu? Ce-i cu tine? Aveți 48 de lei. Da. Am spus 48. Păi v-am dat 25, mai aveți o persoană în mașină, înseamnă că doamna plătește... Doamna, dumneavoastră, mai plătiți 23 de lei. Va ajunge, 23 de lei și cu... va ajunge, nu se poate, domn. Vă rog, facem să nu mai facem chestii de-astea cu ciubucuri și cu nișe. Suntem sătii de lucruri de-astea. Bine ți-a făcut. Ce mi-a făcut bine? Și eu am să plec acasă și nu să mai stau cu tine aici. O, Olga! Să mă lași în pace. Să nu mai aud nimic. Nu vreau să mai aud de tine. Fiu tău, nimic, nimic, înțelegi? Vreau să mă duc la mine acasă să mă culc. Sunt frântă de oboseală. Mă prind toată noaptea. Olga! Costică! Costică! Știu, număr până la 5 și răsuflu adânc. Nu vă spărați. Ăsta e apartamentul 7. Ia să vedem unde scrie. Apartamentul 7. Bloc A3. A. A3, nu A. Moșule. Moș este taică-tu. A3, A3. Stați. Dar cu cine vrei să... Dar cine locuiește aici? Cum cine locuiește? Aici locuiește ginerile meu. Cum se cheamă? Cum îl cheamă, nu cum se cheamă. Mami! Da? Cum se cheamă generele nostru? Cum îl cheamă pe generele? Cum îl... auzi, cum îl cheamă? Păi cum îl cheamă? Păi cum îl cheamă? Sor de zeamă! Păi... Radu! Păi Radu îl cheamă! Radu și mai cum? Păi Radu și mai cum? Radu, de unde vrei să știu eu și mai cum? Păi de unde vrei să știu eu? Uite, uite ce este! Ce sunt? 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 Ce sun
Ia du-te de aici, nu te rușine, obrazule! Nu te rușine! Spargem pe cine mai să te ducă la miliție! Mă rușine cu toate neamurile tale! Ia uite la ea! Traia a rămas bravă! Auzi, Gioș, este bărbat, tu, nu eu! Lasă-mă! Ridică haina. Haina, am spus. Așa. În buzunarul dinăuntru. Deschide. Citește. Cine era Radu Petrescu? A, tu. Subsemnatul Radu Petrescu am luat cu... Păi dacă ai luat cu împrumut suma de 10.000 de lei de la Silvia Popescu. În decurs de un an mă oblig să restitui suma în întregime. Stai jos. De ce? Pentru că nu sunt o marfă. Am luat cu împrumut bani de la dumneata. Pentru că am avut nevoie să plătesc la întreprindere. Am avut un accident cu mașina. Da. Dacă nu venea mămica, te invitam la un restaurant. Eu plăteam. Un fiu de general trebuie să-și onoreze întotdeauna prima căsătorie. Tu ești fiu de general? Evident că nu. Dar banii mi-i dai înapoi, nu? Sigur, dragă. Acum îmi vine să te pup. Nu, nu, respectăm târgul. Bine. Auzi tu, Costică? Tu ți-aduci aminte, dragă? Ți-aduci tu aminte când ne-am luat noi întâi? Cum te-ai sculat tu dimineață și te-ai dus la bucătărie și ai făcut 6 ouă și le-ai mâncat singur, dragă? Și mi-a amorțit piciorul. Costică, eu mă duc până la bucătărie să le fac și la copiii ăștia ceva de mâncare. 6 ouă. Asta e băiat gospodar, dragă. Asta o să ajungă departe. Ce noroc o plezni pe fetișoara noastră, mâncăoară mama. Cucu. Iartă-mă. Nu mai pot.
Olga, ce? Doarme la dispecerat. Uh-huh. A ieșit scandal mare. Până la urmă trebuie să-i spun totul. Vino, domne, aici când îți spun. Și nu mai da, te lăsa atât așteptat. Ce vrei să fac? Uite, nu vreau să spun nimica. Dacă nu vin, nu spun. Vino! Ce vrei? Vreau, dragă, să aranjez mobila asta aici. Tu nu vezi cum este? Uite! Uite-te și tu cum e pusă. Astea două hărăbaie aici și acolo tot peretele ăsta e gol. Uite așa. Și ce vrei? Asta ar trebui să șadă, uite acolo, în colțul ăla, că acolo este loc între fereastră și perete. Da, și astea două, uite aici, frumos așezate alături. Și astea, uite-le cum stau. Departe de fereastră, nici la mijloc, nici puse aici, frumos, la rând. Ai. Ce vrei acum? Ce să vreau? Hai să punem mâna și le facem la copii o surpriză. Cine să pună mâna? Tu, dragă, cine să pune? Tata! Cum adică? Să iau eu ăsta? Iei tu pe ăsta și pe urmă împingi de ăla, dar așa frumos, fără să dărâm cărțile, dar încet, așa, frumos, hai, hai. Și unde îl pun? Îl punem acolo, a? Dar mai întâi trage covorul la o parte. Hai să dăm covorul la o parte, mă, omule. Și acum trage, ce stai? Așa. Stai, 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 uite, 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 televizorul, dragă. Ce vrei? Aoleo, ia trece înapoi. Ce faci? Treci, dacă n-aș fi eu, nu știu ce v-ați face fără mine pe lumea ce asta. Ce facem? Îl dăm înapoi. Hai, apucă de el, că eu singură... Dar nu-l mai mutăm acolo? Îl mutăm, dar îl mutăm după aia. Ia, hai! Trece-l înapoi de jos! Stai! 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 Ce faci? Doamne ferești! Aoleu, ce m-ai speriat, ascultă încoace. Unde? Îl lăsăm pe ăsta cum e și începem cu ăla. Dar împinge-l înapoi întâi pe ăla. Pe ăsta? Da. Împingem înapoi, dar fii atent să nu dărâm cărțile, să nu dărâm ceva! Ăsta nu merge! Aoleu, dragă zău, că prești! Ia stai! Nu vă supărați! Vă ascult! Vreau să vă întreb ceva. Vă rog! Știți, eu m-am căsătorit, da. Și vreau să știu de ce acte am nevoie pentru eliberarea buletinului, că n-am prea înțeles, adică nu... Da! Cerere da. Tip, actele da. De stare civilă, original și copie, da. O declarație de primire în spațiu dată de soț. Da. La ce întreprindere sunteți angajată? Eu am terminat facultatea și am fost repartizat în provincie. Și... Ce profesie aveți? Inginer agronom. În acest caz, tovarășe... Pe unde duc pe ăsta, dacă nu l-ai scos pe ăla? Ăsta vreau eu să-l duc acolo. Păi da, dar trebuie să-l scos pe ăla ca să-l poți duce pe ăsta. Atunci, dacă ești așa deștept, de ce nu-l scoți tu? Trebuie și-l scoate. Păi să-l scot. Întâi să-l scoatem pe ăsta ca să facem loc și să-l punem pe ăsta, așa cum ai spus. Ia să vedem cum se poate tra... Vai de mine, ce ai făcut, păstică, strici tot? Ai făcut, ai rupt dulapul, copilă! Eu am rupt dulapul, n-ai tras tu de el adineauri! Eu nu mi-ai spus tu să trag dulapul ăsta, să mut acolo și carapeaua ăsta și cu toate astea de dincoace! Păstică, mă omor, să știi! Uite ce, eu plec la gară! Eu plec la gară! Eu plec de la gară și-ți arăt eu ție când vii acasă! Uite ce ai făcut din casa asta! Ce mi-ai făcut, Mihai? Ce mi-ai făcut? Îmi vine să te strâng de gât. Ah, nu, nu. Trebuie să-l chem pe Radu ăsta al tău. Să plătească, să zugrăvească, să facă ce-o știe el. Vreau să văd totul la locul lui. Mă înțelegi? M-auzi? M-auzi sau nu m-auzi? Te aud, dragă. Ah, uite-i, ia-i, roagă-te la ei, că poate face vreo minune. Taci! Ce-ai făcut, Mihai, din casa noastră? Nu vreau să te mai văd, tu auzi? Nu vreau să te mai aud! Vreau să... Nemernicule! Vreau să plec! Nu tu ai să plec! Ce mi-ai făcut asta, Mihai? Escrocule, ce ești? Ce cauți aici? Am fost la miliție. Ah, ia dă-te. Am fost la miliție. Da. Și le-ai spus că mi-ai dat 10.000 să-ți fac buletin? Le-ai spus, a? Ce ziceai, unde ai fost? Ha? Auzi, mie nu mi-arde de glume. Știai că nu mi eliberează buletin cu mutație, că am repartiție în provincie, știai, nu? Escrocule ce ești! N-aud nimic, tău! Acuzi! Escrocule! Și vrei să merg cu tine în provincie? Da, asta mi-ar mai lipsi. Nu ține! Ce faci de mine? Eu sunt disperată și ție ți-arde de glume, da? Eu, tu,
provincie. Tu provincie. Când mergem la avocat? Mâine. Pa, ne vedem mâine. Și unde dorm? De ce n-ai dormit la Elvira? Nu pot. Tocmai mai intru o garsonieră, n-aveam unde. Auzi? Știi cu cine m-aș fi căsătorit eu gratis? Cu cine? Cu Elvira. Cum adică gratis? Din amor. Din amor, să știi. Bună seara! Actele dumneavoastră, vă rog. Și domnișoara? Certificatul de căsătorie. Domnișoara este soția mea. Ce faceți aici? Privim. Mulțumesc. E cam răcoare seara. Vă salut. Hai, hai. Hai, repede, repede. Uite ce frumos. Uite, vezi cum cade, vezi cum... Întinde, vă rog frumos. Nu, lăsați. Circulați, vă rog. Care ești, bă? Hoții, dom'le. A, domn Radu. Ce s-a întâmplat, domn Radu? Antrenamente nocturne? Nu, dom'le, verișoară mea, n-am un socul. A, bă, înțeles. Iertați-mă. Să pun ceva pe mine. Hai, urcați, urcați! Iar nu dorm în noaptea asta. Da, uite, ți-o prezint pe verișoara mea. Hai. Domn Radu! Să rămână... Și ce zici că s-a întâmplat? Nimic, domnule. A întâia. Focul ardei, da. Cheia o pui sub preș, stimata. Da, lasă-și. De ce nu i-ai spus că sunt nevasta ta? Tot nu m-ar crede. După cât te înțeleg, ai mai fost pe aici. Și nu singur. Când m-ai luat, nu m-ai pus să-mi fac autobiografia. Tu ești de vină. Să știi că nu mă interesează nici trecutul, nici prezentul, nici viitorul tău. Unde dorm? În pat. După... Te culci și vin eu mâine, știu, dimineață. Și tu unde dormi? Cu Fanache, pe teren. Lasă, nu te sacrifica tu din cauza mea. Da? Atunci dezechiparea, că mi-e somn. Eu nu, mâine dimineață merg la avocat. Nu pot să mă duc cu rochița asta, o mototolesc.
Scoate-o. Avem acte, este în legal. Hai. Dă-te. Să nu te dezbraci. Stinge lumina. Ce bine e să fii șofer. N-ai avut nicio problemă cu repartiții? Auzi, chiar dacă eram veterinar, cum i-am zis cu Ana Eleonora, tot mă descurcam până la urmă. Inventa iar un general, nu? O dragă, se zbătea clubul să nu plec. Înțelegi, o valoare handbalului mondial nu stă pe să pască oile. Du-te mai încolo, că frici. Ia mâna de pe mine. Poftiți, vă așteptam. Bună ziua. Lași loc. Vă rog. Vă să zic că, dacă am înțeles eu bine, sunteți definitiv hotărâți să divorțați, nu? Da, domnule avocat, suntem definitiv hotărâți. Dumneata ești reclamantul? Nu, dar eu sunt hotărât. Lăsați să vorbească reclamanta. Eu sunt reclamanta și sunt hotărâtă să intentez acțiune de divorț. Bănuiesc că aveți motive întemeiate. Foarte întemeiate. În primul rând, nepotrivire de caracter. Conform codului familiei, nepotrivirea de caracter nu este un motiv. Nepotrivirea de caracter se stabilește înainte de căsătorie, să știți. Nu prea am avut timp. Da, părăsirea de domiciliu. Perfect. Acesta e un motiv serios. Îmi pot și eu construi pledoaria. Sărmana femeie, cu ochii la ușă, își așteaptă soțul iubit, iar el, bestia, etc., etc. Adresa. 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 Vedeți, domnule avocat, noi nu avem încă un domiciliu stabil. Și atunci unde locuiți? Unde apucăm? Atunci trebuie găsit un alt motiv. La reputația mea nu-mi pot permite un simplu proces de divorț. Maltratarea e bună? Dacă este fizic, este un motiv perfect. Mă maltratează. Adevărul e că o cam bață, știți. Asta e foarte bine. Adică vreau să spun, este un motiv serios. Trebuie scos un certificat medical. Vorbiți cu reclamanta. Trebuie scos un certificat medical. Un certificat medical, da? Da. De ce? Că se... Ce se constate medical? Urmele loviturilor. Pentru că o să te cam bat. Știi ce? Da, lasă-o da, așa. Zi, doamnă. Da, urmele loviturilor. Așa. Dar de câți ani sunteți căsătoriți? De aproape 3 ani. Luni? Zile. Au timp? De-al alteri. Cred că mă aflu în fața unui caz extremement compliqué. Extremement compliqué. La începutul carierei mele, am apărat un tânăr care și-a ucis părinții. Am compus o pledoarie istorică. Îmi amintesc, întreaga instanță a izbunit în plâns. Vrei să știi cum am început? Mm-hmm. În altă instanță! Acest tânăr, aflat în boxa acuzaților, orfan de mamă și de tată, etc., etc. De noi mai aveți nevoie? Să... Da, să aduceți marturi. Marturi pentru ce? Care se declară sub presiune de jurământ că au fost de față când ați bătut-o. O să aducem și marturi ca să declare că am bătut-o. O să ne descurcăm. Putem pleca? Încă nu. Ce mai? Plicul. Ce plic? Ah, cu certificate medicale, nu? Păi e foarte simpatic, tipul. Mie mi-a plăcut. N-am înțeles nimic decât că mi-a luat bani. Eu ce fac acum? Te distrezi? Femeie singură în București, nu tu bărba, nu tu probleme. Nu spăla vase, nu copil, nimic. Ne vedem la 6, la Fanac. Nu merg la Fanac, eu mai bine plec la Călăraș. Auzi, rămâi aici. Și te și reclam. Ți-ar place să mă lași însurat? Da. Da. Atunci rezolv eu cumva. Fii atentă, ne vedem la... Uite cheia. Dar nu-i prea scump aici? Nimic nu-i prea scump pentru soția mea, doamna Petrescu. Petrescu ești tu. Eu sunt, e adevărat. Te rog, scrie Lucoana Leonora. Și dacă vrei, putem să mergem și mie vreo două sau trei. Altă dată să trimită și un cec suplimentar
Și pentru reparațiile caselui Mihai, înțeles? Da, iar de mama. A schimbat pereții, a spart, mobile, da, tot. Am înțeles. Da. Asta-i tot? Hai. Auzi, auzi. O să te deranjez când o să vină Mihai pentru palme. Ce palme? N-a spus avocatul că îmi trebuie un martor care să vadă când îți dau două palme. Etc. Sau nu mai vrei să divorțezi? Ba da. Ți-ai fi simpatic. Nu. Oh, ce bine. Așa avem o... O bere, vă rog. A intrat unul peste mine în cameră. Peste tine? Da. N-o să poate. Bă, se poate. Hai. Priva. Trebuie atunci. Mulțumesc, doctor. De ce ți-a zis săra că ești doctor? Păi dacă arăta, doctor. Unde mă duci? Păi uite aici, la 111. 111? Aici. Auzi. Înseamnă că mi-a dat la cheia greșit. Eu sunt de vină. Tu ai 211. Bira. Hai, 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 fugă. Păcat că nu te-a văzut cineva când ai ieșit de acolo. N-am avut martori. Terminam repede procesul. Rămâne tot la bătaie, n-ai ce faci. Da, la bătaie. Ce vină am eu că te iubesc mai profund decât Romeo. De fi Romeo. Mașină personală n-am. De ce dramatizezi? Nici eu n-am casă personală cu balcon. Dacă aș avea barem, o curte cu duzi, să culegi dude violete. Nu-mi plac dudele. Ah, cum urăsc dudele și balcoanele, toate ne sunt împotriva. Părinții noștri nici nu se cunosc. De ce să se opună? Doar noi nu ne iubim. De ce l-ai oprit? Mie îmi plăcea. Povești siropoase de astea, da, sentimentale. Pe sigur, e vorba de inteligent. Cine-o fi? E Mihai. De ce? E martor la proces, a venit să vadă cum te bat. Să nu dai tare. Păi, cât să rămână urme, nu? Fără urme... Să rămână. Bună ziua. Hai. Ce? Păi nu taxează. Hai, domnule, tu vă rog și-a plătește. Ah. Ca orice client, normal. Hai. Să rămână. De jos. Stai, domne, că-mi trebuie o pregătire, nu pot așa... Na... Ce să... Vrei o cafea? Ce e nebunit? Stai așa. Poți să pun deasupra aici, da? Ce vrei? Băi... Păi ce? Băi... Ai răbdare, ce? Crezi că e așa ușor? N-am niciun motiv, nu... Bună ziua, bună ziua, dă-i... dă-i om. Ai răbdare! Nu pot, nu așa dintr-o dată, să mă înjure! Dacă mă înjure, e altceva. Înjurați-mă. Cum să înjur? Vă rog, eu înjurați-mă. Nu pot să înjur. Dom'le, noi n-avem stil, dom'le, aia e problema. N-ai văzut filme? Franțuzul îi pupă mâna și-a pleznit-o. Italianul, pac, pac, el, pac, pac, ea, merge treaba, dom'le. Nordic o bate, plânge.
și cântă. Dar noi n-avem stil, să știi, n-avem. Serviți! Hai, domeia! Ce să servez, mă? De fapt, de ce m-ai chemat? Știi ce? Vă faceți vânătăi singură, eu vin martor la proces și gata, am terminat. Eu nu pot să mint în public. Nu pot să mint în public. Nu e nicio problemă. Da. Adică cum stai? Adică tu ce faci? Mă faci mincinoasă acum, da? Stai, nu te agita. Stai, de fapt, tu prietenul tău, da? Adică eu sunt mincinoasă, da? Dar vorbim una și vine cu ăla, adică, și unghiul cu o spică de la călăraș. Vine să-ți ții ce treabă aici și să mai... Ceva de mămica, să nu te lăși, să nu te lăși de mămica, nu știu ce... Cred că s-a rezolvat. Nu, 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 nu s-a rezolvat nimic. Păi eu sunt martorul ei, nu al tău. Vă pierdeți vremea cu el. Ia lași, vă spun eu că îl cunosc, că l-am cunoscut. Ia mâna după mine. Ia lași, eu un lași, ia lași, mi-au luat și banii. Ia lași. Doamne, nu da drumul la cură așa că... Care lași? Ia lași, nu mă mai atingi. Stai, mă, omule. Ia lași. E bine. Să rămână. Bazați-vă pe mine la proces. Mă menervă, nu, mă menervă. E și eu om, ce dracu, nu? La revedere. Înainte de a da curs cererii de divorț, aș vrea să mai chibzuiți. Sunteți așa de tineri și așa de recent căsătoriți că nu-mi pot imagina ce a putut interveni. Mă bate. Poate că le enervezi. Nu, din senin mă bate. Și înainte de căsătorie? Ne-am iubit, să știți. 3 ani jumătate i-am făcut curte. Atunci de ce o bați? Uitați-vă la ea. Ce să mai e? Și nu vă împăcați nici seara? Păi aia e că nici seara, știți? De fapt, seara abia încep problemele, că... Știți, e o problemă mai delicată, pentru că... Lui îi place să doarmă. Și... Eu sunt sănătoasă și... Ce? Etc., etc., etc. Dar ce, n-am spus adevărul? Nu, n-am spus. Adevărul l-am spus. Desigur, sunt cazuri când justiția trebuie să reglementeze relațiile dintre soți. Eu vă sfătuiesc totuși să vă mai gândiți. Martorul Mihai Stănescu. Să rămână. Acum. A, să trăiți. Repetați după mine. Da, vă rog. Jur să spun adevărul și să n-ascund nimic din ceea ce știu. Jur să spun adevărul și să n-ascund nimic din ceea ce știu. Ați văzut cu ochii dumneavoastră cum părâtul Radu Petrescu a lovit-o pe nevasta lui? Da, da, tovarășe președinte. Și ați constatat și urmele lăsate? Nu știam că trebuie să fac eu treaba asta. Da, bine, mulțumesc. Să trăiți. Să rămână. Pentru depunerea unor probe concludente, se fixează ca termen... Tovarăș avocat! Tovarăș avocat! Vă rog, opriți-vă o clipă, vreau să vă întreb ceva, nu merge chiar. De ce nu ne-au divorțat? Pentru că justiția este oarbă, nu proastă. Totul trebuie analizat, cântărit. Cum, domnule? Domnule, mie nu-mi trebuie o lecție de justiție, mie-mi trebuie divorțul. De ce nu s-a promptat? Trebuie scos un certificat medical. Am prieten, doctor, rezolv eu. Aduc și martori și acte că am bătut-o, fac tot. N-ajunge. La fiecare înfățișare trebuie să argumente noi. Ha! Ha! Un curcăte cu o femeie. Da. Un bărbat care își înșală nevasta. E un argument palpabil, convingător. La fiecare înfățișare ne trebuie să argumente noi. Deci, artilerie grea. Și după artilerie grea, eu, în altă instanță. Ce facem aici? Aici o să te surprind eu cu altă femeie. Facem probe pentru dosar, cum spunea maestru Toblița. Martorei? Nu te privești, hai să-ți ară locul. Ai adus femeia? Hai să vezi, Săr Gardu. Cine e? Ghici, hai. Du-te mai încolo un pic. Păi mai încolo, se poate. Așa e bine, sări pe insulă acum. Hai, sări! Așa. Ia e? Ia e? Stai și aștept. E cam rece. Un singur subiect învățasem și ăla mi-a picat. Ce? Da, mă pierdusem tot. Haideți, mă, bine că ați venit. Treci acolo lângă Radu, te rog. Unde? Repede, repede, repede. Ai tot ce trebuie, da? Du-te. Așa, perfect. Radu, tu acum o iei în brațe și o săruți. Repede, hai.
Uitați-vă! Păi să gâdile, da! Hai, Elvira, fii serioasă, te rog! Hai, cum așa, se... perfect, așa, acum sărutați-vă! Cum să sărute? Să sărute, păi... Se... Hai, ești gata? Hai, nu, fotografie! Nu, acum, nu, așa, e bine! Să... Păi dacă ești să... așa, nu lăsam să vină! Cum să sărute? Ah, auzi, englezule, mă enervez, pleacă de aici! Pe buze? Bineînțeles că pe buze! Nu-mi place! Cu fața la mine și sărutați-vă lung! Încă o dată. Așa e bine. Nu mișcați, nu mișcați, nu mișcați. Bună seara. Ce faceți aici? Ce facem aici? O poză. O poză. Dragă, înțelegi, dumneavoastră? Când se așează așa și ca toate una peste alta, înțelegi? N-ați văzut că e interzis? Pentru pietoni? A, dar noi parcă ne-am mai întâlnit, nu? Sigur că da. Pregătiți câte 50 de lei fiecare. Domnișoara. Poftim? Dânsa plătește. Silvia. Ce mai vrei? O să te întreb ceva? Repede, că mă grăbesc. Vrei să te măriți cu mine? Nu mai am 10.000 de lei. 25.000 de lei la purtător. L-a uitat taică-tă. Ce surpriză, Radu! Hai, hai repede! Hai, hai repede, că n-am voie să opresc aici! E grav! Unde te duc? La gară, la postul unde am fost repartizată. Dar să știi că n-am... Îmi fac eu cinstea. Te-ai însurat iar. Da, dar pe bani mult, să știi. Auzi, ce face Silvia? Unde? Nu știu, chiar nu știu. Păcat. Ți-e dor de ea? Mă obișnuisem cu ea. De ce v-ați despărțit atunci? Am respectat convenția. Și chiar nu știu unde e? Nu. Atunci totul s-a... Cine știe, poate că totuși... Tovarășe inginer. M-a trimis tovarășul director să vă spun să eliberați o cameră. A sosit noul medic veterinar. Bine. Silvia! Ce-i cu tine aici? Dar cu tine ce ești? Ce mincinos ești! De ce nu mi-ai spus că ești medic veterinar? Nu i-am spus cu Ana Eleonora la nuntă. Îmi pare bine că ai venit. Da. Copii, mă. Mama. Și tata.
Halal, copii! Le spus că am divorțat? Nu, dar te rog să nu sufli o vorbă. Te rog frumos, bine, da? Bine, bine. Ne încurcăm iar. Ce copii! Dar tu când ai venit aici, Răducule? De ce nu ne-ai scris mamă că e aici? Ți-am scris, dar nu fi ajuns. Aha, hai că te-am urdărit. Dar să știți, lasă-mă, copii, lasă-mă, că de data asta v-am adus ceva să nu ne mai uitați niciodată. Am înțeles, m-a dus să caut un ciocan, nu? Hai? Hai, pupă-mă și pe mine. Copiii de azi. Ce zici, Costică? Număr până la 5 și răsunt foarte mic. Și aștept venirea ta ca să-mi aduci vești de acasă.